dispărut de mult se pare. Orice bun simț ce sau bună purtare, orice vise șters din clasele primare. Sistemul dă o mare eroare. Țara asta merge singură la vale. Cavalerii nu mai au nicio onoare. For organizat într-o mare dezorganizare. Și stai un mare semn de întrebare. Bă, uite un agent. Bă, uite încă un agent. A doi agenți și un Logan. Nu avem Bentley, dar avem dictai Loganul, care de impuls volanul trezește în tine golanul. Oh. Caboierul la volan, conduc Dacia Logan. Roșu am cerut culoare, că atrage domnișoare. Amanie condiționat, celularul l-am încărcat. Conduc mașina cântând, ce șofer în dracu sunt.